Hribi cu smântână, un deliciu de zile mari. Astăzi voi găti pentru voi hribii, dar nu în modul tradițional pe care îl știți, ci înăbușiți și nu prăjiți. Ingredientele le am aici, le găsiți în descriere și, ca de obicei, hai să ne apucăm de treabă. Hribii i-am curățat bine, i-am spălat de impurități, de praf, de pământ, cât de bine am putut. Hribul e o ciupercă destul de mare, cu cărnoasă, are un gust așa ușor ca de alune și dacă e gătit cum trebuie, are foarte multe beneficii. Are cupru, are zinc, e foarte bun și pentru imunitate, conține vitaminele din grupul B. Folații sunt foarte buni pentru fertilitate. Conțin și o mică cantitate de proteine și o mică cantitate de fibre foarte bune pentru microbiom, pentru digestie. Conțin de asemenea și o cantitate bună dintr-o substanță numită lantionină, care este bună pentru tromboză, deci prevenția trombozei, a cheagurilor de sânge. Deci persoanele care au astfel de risc, e bine să consume și hribi din când în când. De asemenea, și o cantitate bună de potasiu, iar potasiu, cum știți foarte bine, e foarte bun pentru hipertensiunea arterială, pentru bolile cardiovasculare în general, prevenția atacului cerebral, pentru sistemul nervos. Deci hribii și ciupercile în general pot fi considerate un super aliment. Acestea fiind zise, hai să-i tăiem. Am aici 1 kg de hribi pe care o să-i tai așa în cubulețe destul de mari. Am tăiat hribii și acum o să mă ocup de usturoi. De usturoi, vreo 5-6 aici am. Îi voi felia, tai așa în jumătate și apoi în feliuțe cât mai mici. Mie îmi place să folosesc destul de mult usturoi, doar că activitatea profesională și întâlnirile nu prea îmi dau voie, dar când am ocazia, în weekend, nu vă apropiați de mine. În schimb, gătit în felul ăsta cu ciuperci, nu va rămâne un miros puternic și poate fi consumat de oricine în orice ocazie. Voi folosi ulei de măsline extra virgin, cam 30-40 de ml la 1 kg de ciuperci. Folosesc foarte mult uleiul de măsline, are beneficii cardiovasculare dovedite în studii științifice. Gătit la o temperatură moderată, nu se arde. Imediat vin și pun 4 cepetate mărunt. Știți cum e cu emoția la bărbați, să nu se strice machiajul, am mai zis. Așa acum pun și usturoiul, o linguriță bună de sare. Îmi place să mănânc, să consum destul de multă sare pentru că fac sport și transpir destul de des, fac și saună. Atunci când pierdem apă, pierdem și sărul și e bine să le readucem în organism. Foarte mulți oameni fug de sare pentru că sarea crește tensiunea. De fapt, deficitul de potasiu, dar cum hribii au suficient de mult potasiu ca să echilibreze nivelul de sare, e bine să punem sare după gust. Pun și piper, o linguriță rasă și acum pun și 200 de ml de apă pentru că v-am spus că eu nu prăjesc, ci merg mai mult pe înăbușit și ca să iasă înăbușit punem și apă. Amestecăm totul frumos și las așa la foc mic timp de 10 minute. Eu mai folosesc și puțin oțet de cidru de mere. Oțetul, acidul, cum v-am mai zis de multe ori, scoate acei polifenoli din mâncare și crește potența aromelor datorită faptului că trag aromele din mâncare, din ingrediente. Au trecut cam 10 minute și ceapa s-a înmuiat. Adăugăm acum și hribii, pentru că hribii nu lasă așa de multă apă ca alte specii de ciuperci. Voi mai adăuga puțină apă, cam 200 de ml. Ce vreau să vă mai spun despre ciuperci, mai ales că astea sunt de pădure și sunt crescute natural, conțin și o cantitate acceptabilă de vitamina D. Deci ciupercile crescute în pădure natural au vitamina D. De asemenea, cantitatea de cupru pe care o conțin ajută la prevenirea încărunțirii. Am și eu câteva fire de păr alb, dar nu atât de multe ca alți colegi de generație. Probabil pentru că și consum alimente bogate în cupru, cum sunt ciupercile sau ciocolata neagră. Deci dacă vreți să nu încărunțiți prea repede, consumați alimente bogate în cupru. Dar asta nu înseamnă că acum dacă am albit la păr să mâncăm numai ciuperci și ciocolată neagră, pentru că și excesul este dăunător. Voi lăsa așa la foc moderat timp de 15-20 de minute, după care continuăm cu rețeta. Cu mămăliga nu voi insista, toată lumea știe să facă mămăligă. Dacă nu știți, găsiți o rețetă pe canalul lui Șef Paul Constantin. Eu recomand să consumăm mămăligă dacă nu avem probleme cu greutatea, dacă nu ținem o dietă keto. Și pentru cei care sunt într-o astfel de dietă, e bine să evite mămăliga sau să consume foarte, foarte puțin. Pentru cei cu probleme digestive, mămăliga este o alegere mult mai bună decât pâinea.
pâinea, pentru că conține carbohidrați cu absorpție mai lentă, ameliorează tranzitul intestinal și este ca un tampon gastric. Peretele de mucus al stomacului este format din polizaharide, adică din carbohidrați, și mămăliga, deci porumbul, mălaiul, este mult mai bun în acest sens pentru că nu conține nici gluten, cum conține pâinea. Au trecut cele 20 de minute, ia să vedem. Da, ciupercile s-au făcut, ceapa e făcută, e timpul să pun smântâna. Voi folosi o smântână grasă, cea mai grasă, 32% cred că are. Nu vă feriți de colesterol, pentru că nu neapărat colesterolul produce boli de inimă. Din colesterol se produc hormonii steroizi de care avem nevoie, testosteronul, estrogenii, cortizolul, hormonul de stres. Cu cât suntem mai stresați și avem nevoie de un nivel mare de colesterol, corpul va produce, ficatul va produce el colesterol și sunt persoane vegetariene care nu consumă deloc produse de origine animală, care au colesterolul foarte crescut, deoarece corpul lor s-a învățat să producă foarte mult colesterol pentru că nu primește din exterior. Deci colesterolul nu este neapărat inamicul public numărul 1, bineînțeles că excesul nu este bun, dar nu vă feriți de el, consumați cu moderație. Focul rămâne în continuare la minim și lăsăm așa cam 3 minute să se lege totul. Oricum și ciupercile au lăsat niște fibre solubile, un fel de gelifiant, așa, și nu mai e nevoie să adăugăm să adăugăm făină sau alți lianți. Ciupercile au lăsat destul liant și sosul se formează. Uitați aici cum arată și ce bine s-a legat totul. Am folosit condimente minimaliste, sare, piper și puțin oțet, cum ați văzut, pentru că mie îmi place să las aromele să vină de la ingredientul principal, în cazul nostru ciupercile. Acum opresc focul și voi pune verdeața. Voi folosi o legătură de mărar și o legătură de pătrunjel. Avem adaos de vitamine, împrospătăm preparatul. Ia priviți aici ce bine arată. Și este o rețetă ketogenică, deci pentru persoanele care au diabet, care au probleme metabolice, zahărul ridicat în sânge, este perfectă pentru așa ceva. La final putem gusta potrivit de sare și piper și dacă totul este în regulă, aducem mămăliga și gata masa. Și acum să facem un mic plating. Punem mămăliga. Yes! Luat împrejur așa frumos. Facem un plating românesc. Punem și puțină verdeață. Merge la un restaurant de 3 stele Michelin. Acum hai să degustăm. Extraordinar. Mai mergea și un mușlei de usturoi, dar eu mai am câteva întâlniri pe astăzi și să las pe data viitoare. Dar voi să încercați și cu usturoi, este demențial. Demențial, deci o mâncare atât de ușoară, atât de simplă, atât de repede de făcut și atât de hrănitoare și sănătoasă. Încercați și voi. Până data viitoare, cu noi rețete și sfaturi sănătoase, eu sunt Cezar, un cardiolog nonconformist, pasionat de nutriție, sport și psihologie. Și mai nou, de bucătărie. Toate cele bune! Paul, mai vin la tine. Gătim frumos.